Bine ați revenit la mobilissimo.ro. A ajuns și la noi în sfârșit tableta Microsoft Surface RT, Windows RT, device-ul flagship al celor de la Microsoft și o tabletă foarte interesantă. Ea s-a lansat către finalul toamnei trecute și iată-o și la noi și în România, disponibilă prin quickmobile.ro. E bine, la acest retailer, tableta costă 2599 de lei în versiunea 32 de giga sau 3099 de lei în versiunea de 32 de giga, care include și o tastatură touch. În cele din urmă puteți plăti 3499 de lei pentru versiunea de 64 de giga cu tastatură touch. Ok, hai să începem unboxing-ul acestui device. Toată lumea vorbește despre Surface. Are o campanie de promovare uriașă, Microsoft a investit foarte mult în acest device și poate fi începutul unei linii de produse. Observați o tabletă elegantă, prima mea impresie este că tableta este mai grea și mai voluminoasă decât mă așteptam, mai mare decât mă așteptam, margini destul de mari în jurul ecranului. Nu pot să nu mă gândesc la acea reclamă acestei tablete cu breakdance, niște tineri dansau, făceau breakdance cu tableta în mână, îmi vine foarte greu să cred că le era comod și că nu aveau mușchi foarte dezvoltați sau poate țineau o copie de carton a tabletei în mână. Vedeți și faimosul său kickstand care se deschide cu o mișcare de acest gen. Iată, la 22 de grade, nu se poate nici mai mult, nici mai puțin și o puneți așa, pe o suprafață plată, vă uitați la un film sau lucrați. Ok, hai să vedem ce se mai află în cutie. În mod evident avem câteva manuale și detalii despre device. Spre exemplu, aflăm care sunt porturile sale, iată, jack audio, butoane de volum, butonul Windows, butonul Power, o ieșire HD video și un microSD ascuns foarte inteligent sub kickstand. Evident, avem și un manual aici pentru tableta Microsoft Surface RT și un încărcător care mă intrigă deja. Iată partea principală cu acești doi pini pe care vom conecta la un adaptor probabil și partea de conexiune la tabletă neobișnuită. Nu este nici acel jack subțire și ascuțit, nici un micro USB, nici măcar un full USB. Hai să o conectăm la tabletă, să vedem cum, mai bine zis, observați că aici jos avem niște pini, ei sunt pentru conectarea la tastaturile, accesoriu pentru tabletă, iar pinii laterali sunt pentru conectarea acestui accesoriu pentru încărcare. Iată, cam așa se conectează încărcătorul, destul de rapid, se pare că totul ar fi magnetic pe această tabletă. Și mai trebuie menționat un aspect, carcasa acestui device este din aluminiu, sau poate nu din aluminiu, din magneziu. O mică greșeală, rețineți acest aspect, carcasă din magneziu. Este o carcasă Vapor MG, rezistentă, dură și care, din câte știu, nu se încălzește prea rău când este expusă la temperaturi mari. Hai să vedem ce altceva ne mai rezervă device-ul. Iată, avem un port full USB, laterale sunt USB 2.0 chiar aici, ieșirea video despre care vorbeam, unul dintre difuzoarele stereo de pe tabletă în această parte, și în partea opusă, celălalt difuzor stereo, jack-ul audio, butoane de volum, iar sub kickstand, în spate, încă o dată, nu e o carcasă din aluminiu, ci din magneziu. Vedeți aici și brandingul tabletei și faptul că avem o versiune de Surface de 32 de giga. Iată, încă o dată sub kickstand, foarte discret și bine ascuns, slotul microSD cu care mărim capacitatea device-ului. Ok, încă o dată, de la Quick Mobile, tableta Microsoft Surface RT, hai să o și pornim. Iată, aici avem butonul de power. Și o ultimă mențiune, atât în față, în partea superioară, cât și în spate, în partea superioară, avem camere capabile de captură HD. Tableta vine cu Windows RT, are un ecran ClearType HD de 10,6 inch în diagonală, rezoluție 1366x768 de pixeli. Este un display widescreen cu aspect ratio 16:9 și multitouch în 5 puncte. Sub carcasa tabletei se ascunde un procesor quad-core Nvidia Tegra 3 și avem și 2 GB de RAM la bordul acestui terminal. Deocamdată văd că se mișcă bine, să vedem cât timp ia să deschidă o aplicație. Știu că Asus VivoTab RT dura ceva timp până deschidea o aplicație. Ei bine, la bordul tabletei mai avem și Wi-Fi, Bluetooth 4.0, iar bateria este o unitate litiu-ion de 31 de Wh.
În plus avem și două microfoane și difuzoarele stereo menționat anterior, portul full USB 2.0, senzor de lumină ambientală, accelerometru, giroscop, busolă și Quick Mobile oferă garanție pe 2 ani aceste tablete, care în cea mai ieftină versiune costă 2599 de lei. Dacă vreți dimensiuni pentru tabletă, e bine, în grosime 9,4 mm, asta înseamnă cam cu, dacă nu mă înșel, 1 mm mai groasă decât Asus VivoTab RT, iar ca greutate 680 de grame, deci destul de aproape de cel mai greu iPad modern. Cam atât despre această tabletă, celebra tabletă Surface, atât de des comparată cu iPad-ul și văzută de un iPad killer. Deocamdată văd că este un hands killer, deoarece este grea, nu prea mi-o imaginez ținută cu o singură mână de către utilizator. Și încă o dată, se pare că Windows RT deschide destul de greu aplicațiile, așa mi s-a părut și pe Asus VivoTab Smart. În schimb, ecranul arată bine, câțiva experți au făcut comparații ale luminozității ecranului, ale unghiurilor sale, ale reflexiei, aparent ar fi un strat care împiedică anumite reflexii și au ajuns la concluzia că ecranul este chiar mai bun decât cel Retina de pe iPad. Nu sunt sigur cât de adevărată este afirmația, o să aflăm în următoarele zile. Deocamdată tableta este cel mult interesantă și surprinzător de grea și de groasă. Iată și camera. Nu mă aștept la cine știe ce de la cameră, deja văd că imaginea este destul de grainy, dar mai multe despre asta în review-ul full al acestui device, oferit în desere către Quick Mobile, la care îl găsiți la prețul de 2599 de lei, variantă de 32 de giga, Microsoft Surface RT este la mobilissimo.ro. La revedere!